De ce e pisica ta confuză după ce trecem la ora de iarnă sau vară? Dacă pisica ta e complet săpăcită de când am schimbat ceasurile, nu ești singur. E din cauza schimbării orei. Pisicile simt timplin schimbarea. Secretul e că pisicile sunt programate să vâneze și să mănânce mai ales după apusul soarelui și dimineața de vreme. Ele nu au cum să știe cât este ceasul. Ele urmăresc soarele. Poziția soarelui le dictează când e ora de somn, vânătoare și masă. De aceea și când este lună plină, s-ar putea să le vezi foarte active prin casă. Acum, când vei da ceasul înainte sau înapoi, ritmul lor se va decala. Nu ceda. Iată ce ai de făcut pentru a o ajuta să se adapteze. 1. Strictețe cu rutina. Menține orele de masă, joacă și somn exact cum erau. Nu-i da de mâncare mai devreme, oricât ar mieuna. Fii consecvent. 2. Lumină naturală. Asigură-te că pisicile au acces la ferestre și la cât mai multă lumină naturală în timpul zilei. 3. Mese structurate. Renunță la bolul cu mâncare lăsat non-stop. Treci pe mese la ore fixe. Asta le stabilizează ceasul biologic cel mai rapid. 4. Dacă e lună plină, trage toate dreperiile să faci peznă complet în casă. Ține-te de rutină și se va obișnui. Tu ești responsabil pentru menținerea ritmului ei. Povestește-ne în comentarii dacă pisica ta doarme noaptea sau te chinuie. Să vedem câte pisici cu minți avem pe aici.